Mulți români încă se cred săraci, deși nu se încadrează în definiția sărăciei. Timp, inflație, cheltuieli, avere netă și venituri. Sunt cele 5 elemente critice care impactează orice decizie financiară pe care o iau pe parcursul vieții. Eu știam că regele Gică Hagi este antrenor de fotbaliști, nu de antreprenori. Ieșind din zona fotbalului în economia reală, fără abilități ești mâncat. Care este vârsta optimă la care un adult ar trebui să gândească, băi, eu peste niște ani o să ajung la pensie? Mie îmi pare rău că nu mi-am pus întrebarea asta la 18 ani. În 2050, studiile arată că sistemul actual de pensie nu va mai fi sustenabil. Eu nu vreau să fiu la mâna statului și să fiu o presiune pentru stat. În momentul în care omul începe să gătească mai mult acasă, este iz de criză. Te salut! Astăzi vorbim despre sărăcie. Conform INS, 41,5% dintre copiii și tinerii minori ai României se aflau în pragul sărăciei în 2021. Mai mult de 1 din 5 copii din Franța, Elveția, Germania și Marea Britanie trăiesc în sărăcie. Ai fi crezut? În schimb, Banca Mondială consideră orice copil care are mai puțin de 2 euro pe zi ca fiind extrem de sărac. Asta înseamnă mai puțin de 300 de lei pe lună. Dacă în 1990 peste 2 miliarde de oameni erau săraci, în 2020 sărăcia a scăzut până la 648 de milioane, iar din cauza pandemiei, 70 de milioane au revenit în sărăcie. Sărăcia nu înseamnă să fii falit, sărăcia înseamnă să nu ai niciodată de ajuns. Ok, de acord, dar sunt unii chiar bogați care consideră că nu au niciodată de ajuns. Mulți români încă se cred săraci, deși nu se încadrează în definiția sărăciei. Mulțumirea îl face pe sărac bogat, nemulțumirea îl face pe bogat sărac, spune un proverb românesc. Și atunci, este despre bani, ori cumva este despre mentalitate. Averea este fericirea celor săraci cu Duhul. Dacă ăsta este obiectivul vieții unora, da, sunt de acord. Căci iubirea de bani este rădăcina a tot felul de rele, iar din cauza acestei iubiri, unii s-au rătăcit de la credință și s-au străpuns peste tot cu multe dureri. Deci, atenție! Nu banii sunt răi, ci iubirea pentru bani. Și totuși, care este gândirea corectă despre sărăcie, bogăție și bani? Unde este echilibrul? Până la urmă, banii, și dacă ar fi ceva rău, sunt un rău necesar. Nu vă puneți încrederea în bani, ci puneți-vă banii într-un loc de încredere. Rămâi aici. Învățăm care este mentalitatea corectă a banilor și cum putem să-i folosim ca ei să lucreze în favoarea noastră. Te aștept să interacționăm. Am bucuria astăzi să-l am alături de mine pe Alexandru Chirilă. Bine ai venit! Bine te-am găsit! Spune-mi, te rog, cu ce te ocupi? Om pasionat de educație, de managementul finanțelor personale, pasionat și de investiții și de tehnologie. Poți să-mi spui dacă sărăcia are legătură mai mult cu venitul sau cu mentalitatea? Cred că cu abilitățile de management finanțe personale. E un cumul de factori. Sărăcia nu e dată de venituri mici, ci dacă ai venituri mici, sărăcia e dată de cheltuieli mari. Așa că lipsa unor repere ne face să fim săraci. Și într-un final, studiile pe care le-am făcut și miile de persoane cu care am interacționat mi-au demonstrat că, de fapt, sărăcia e dată de un management defectuos a finanțelor personale. Faptul că nu avem niște repere, economii pentru pensie, fond de urgență, stil de viață, și ecuația asta nu trebuie să dea pe minus. Totuși vorbeai despre faptul că ai nevoie de niște repere. De unde ți iei reperele astea? Bună întrebare și, din păcate, astăzi din social media se iau reperele și realitatea e că mă pasionează un răspuns la o întrebare: când ai suficienți bani? De unde știi când ai suficienți bani? Conceptul ăsta poate fi reprezentat de o mașină scumpă, de o casă scumpă, de o vacanță scumpă, de o cină la un restaurant, dar în realitate asta e dovada a mulți bani și reperele astea de fapt nu sunt construite într-un tot unitar. Fiecare dintre noi are un stil de viață, fiecare dintre noi are niște principii,
Fiecare dintre noi este dispus să facă anumite compromisuri pentru un stil de viață și, din păcate, sau din fericire, toți suntem diferiți. Așa că ce e bine pentru mine nu înseamnă că e bine pentru tine. Eu știam că regele Gică Hagi este antrenor de fotbaliști, nu de antreprenori. Cum ai ajuns tu să vii din zona fotbalului în zona de investiții? O experiență care la vremea respectivă a fost așa o traumă. Făceam fotbal deja de la vârsta de 8 ani. La 21 de ani s-a întâmplat ca într-un meci să intru într-o contră și să am de-a face cu o întorsă inițial, care s-a transformat de fapt într-o ruptură de ligament și menisc. Operație și apoi un tratament de vreo 6 luni de zile până să fiu din nou apt. Doar că niciodată nu a mai fost la fel, pentru că în mintea mea era doar durerea recuperării și din păcate trăgeam piciorul după mine, deci cumva lucrurile nu au mai fost la fel. Moment în care la 22 de ani am hotărât împreună cu părinții că e momentul să o iau pe alte căi, deși am continuat procesul educațional, m-am înscris la o facultate, era nevoie să dezvolt alte abilități, pentru că ieșind din zona fotbalului în economia reală, fără abilități ești mâncat. Au o problemă, în general, fotbaliștii în momentul în care ies din activitate, fie că ies forțat, fie că ies la termen, să spunem. Da. Au o problemă financiară? Da. În primul rând, au o problemă de percepție a valorilor și a principiilor lumii reale, pentru că ies dintr-o bulă. Apoi au o problemă a managementului finanțelor personale, pentru că sunt obișnuiți ca veniturile lor să fie foarte mari și să vină și să fie constante pe o perioadă de 15-20 de ani. De la vârsta de 35-40 de ani lucrurile se schimbă radical și suma veniturilor scade. Ajung de foarte multe ori în faliment personal. Pe lângă asta ajung să facă joburi sau să aibă joburi, șofer de mașină la o firmă farma, nu știu, antrenor la copii și juniori, unde probabil salariile sunt undeva între 1000 și puțin de euro, dacă sunt. Deci ajung să facă destul de multe compromisuri, pentru că pe perioada în care au fost jucători activi nu au reușit să aibă un management a finanțelor personale care să le asigure un confort la un moment dat. Spune că consecințele sunt dure în momentul în care nu ai o educație sănătoasă financiară. Da. Le-am simțit pe pielea mea. La 16 ani am fost unul dintre primii jucători de fotbal care s-au transferat în Spania odată cu intrarea României în Uniunea Europeană, vorbim de anul 2006. Și la vremea respectivă primeam banii pe un cec. Salariile mele la vremea respectivă erau de 1400 de euro și gândește că într-un an de zile veniturile au cumulat 16.800 de euro în condițiile în care clubul îmi plătea masă, casă, transport către acasă o dată la 3 luni. Nu s-a ales nimic. M-am întors la Câmpia Turzii la vremea respectivă pe un salariu de 200 sau 300 de dolari. Deci scăderea a fost drastică. Și am stat acasă cu ai mei îmi dădeau mâncare și nu e ușor. Nu e ușor, în primul rând, să îți schimbi obiceiurile, așa peste noapte, să fii nevoit și ulterior, studiind, am înțeles că aș fi putut face lucrurile mai bine încă de la 16 ani. Cum ai ajuns să faci investiții și totuși să înveți și pe alții să facă asta? Pe de o parte, am ajuns să fac investiții căutând un loc de muncă după ce am renunțat la fotbal și ăla a fost momentul în care am ajuns într-o companie care recruta traderi pentru un fond de investiții. Și povestea aici e interesantă, pentru că încă de la primul contact cu piețele financiare și văzând cifre și înțelegând că există niște principii și matematice în tot ce înseamnă investiții, s-a transformat într-o pasiune. Și am înțeles totodată că poți accelera procesul de învățare învățându-și pe alții.
Pentru că în investiții, atâta timp cât nu ai o îndrumare adecvată, riști bani, îți riști proprii bani și pierzi destul de mult timp până să găsești acel adevăr în care să fie despre tine, cu care să te identifici. Pentru că, așa cum am spus, fiecare este unic, fiecare are anumite traume emoționale, fiecare va reacționa diferit la stimuli atunci când pe parcursul investițiilor va fi expus unor emoții și fiecare trebuie să-și descopere propriul adevăr. Vorbeai despre faptul că românii, în momentul în care și-ar pierde venitul, drumul de la momentul respectiv până la faliment total este foarte scurt. Da. Poți să-mi dezvolți? Anul trecut am avut un moment cu echipa de management în care ne-am pus întrebarea: ok, suntem într-o situație în care vrem să dezvoltăm o companie mare. Dar de unde plecăm? Care e momentul T0? Unde ne aflăm? Ce impact vom aduce noi în societate în următorii 10, 20, 30, 40 de ani? De unde plecăm? Și am demarat un studiu la nivel național pe aproximativ 2900 de respondenți, cu o marjă de eroare de 2,93%. Și e un studiu care ne-a arătat unde se află România în anul 2023. Și aici cifrele sunt îngrijorătoare, pentru că se pare că, deși există YouTube, deși există educație oferită de bănci, deși există cărți, deși există content gratuit la care oricine are acces, foarte mulți dintre români, undeva la 40%, nu pot face o cheltuială urgentă mai mare de 5.000 de lei fără să se împrumute. Ceea ce pe noi ne-a pus cumva în gardă și am înțeles că, deși venitul mediu în România depășește 4.000 de lei net, românii totuși nu reușesc să economisească și să aibă o strategie clară pe termen lung. Și atunci am zis, ok, ăsta e momentul T0, vom întreprinde o serie de acțiuni la nivel național în următorii ani, prin care, în primul rând, vrem să aducem o conștientizare asupra importanței managementului finanțelor personale, dar apoi și importanța unei strategii pe termen lung pentru vârsta pensionării. Pentru că pensia vine și e un drum cu un singur sens. Există câteva informații pe care noi le considerăm extrem de îngrijorătoare, și anume, dacă rămâne fără principala sursă de venit astăzi, 40% dintre respondenți nu au resurse financiare pentru a trece o lună de zile din resurse proprii. Apoi, un sfert dintre participanți nu pot trăi mai mult de 3 luni de zile din rezervele acumulate. 55% totuși declară că pot economisi o parte din ceea ce câștigă. 40% dintre aceștia pot economisi mai mult de 10% din venituri. Deși România și-a crescut nivelul de trai în ultimii ani de zile, salariul mediu a crescut, totuși vorbim de o România a contrastelor, în care există o categorie care câștigă bani, dar există și o categorie care nu reușește să câștige bani. Și atunci credem că pentru a aduce un impact în societate este nevoie să ne ocupăm de ambele categorii. Atât de cei care astăzi nu reușesc să economisească, cei care astăzi nu reușesc să facă o cheltuială urgentă mai mare de 5.000 de lei fără să se împrumute. Dar totuși este nevoie să oferim și soluții educaționale și soluții concrete celor care reușesc să economisească. Pentru că ultimii 4 ani de zile ne-au demonstrat că inflația erodează destul de mult din economii dacă ele nu sunt puse la lucru. Îți propun să vorbim despre relații, dar asta din perspectiva banilor. Care crezi că este relația femeilor cu banii și care crezi că este relația bărbaților cu banii? Există o diferență aici de percepție? Studiul ne-a arătat că da. Bărbații se raportează la bani prin prisma mașinilor, prin prisma ceea ce pot arăta în exterior. În schimb, pentru femei, independența și puterea, și pentru ele banul reprezintă putere, independență și acea imagine în societate că sunt niște femei puternice. Deci pentru bărbați e interesant că ei se raportează la bani prin prisma mașinilor, prin prisma
hainelor, prin prisma lucrurilor pe care le putem arăta celorlalți. Și aici e interesant. Totodată, oare astea sunt reperele în societate? Femeile au o relație complicată cu banii? Studiul spune că sunt în căutarea banilor. Sunt în căutarea unei independențe și a unei identități personale prin care să nu mai depindă din punct de vedere financiar de, probabil, soți, iubiți sau bărbați în general. Cât de mult te-a ajutat educația sportivă în ceea ce a urmat să faci? Adică te-a ajutat la nivel de mentalitate? Da, și cel mai mult m-a ajutat am setat în permanență noi obiective. Practic, în fiecare lună, trimestru, an, mi-am dorit să devin mai performant, să devin mai bun. Și totodată am înțeles că în fiecare zi e important să dau maximum, atât la locul de muncă, cât și din punct de vedere al educației. Și mentalitatea asta că zi de zi trebuie să mă antrenez, să fiu cel mai bun și în fiecare weekend am un match în care trebuie să culeg roadele calității antrenamentului. Toată această mentalitate m-a făcut să fiu omul care astăzi e pasionat de creștere și de dezvoltare și de a descoperi lucruri noi și de a-mi seta noi obiective. Deci da, sportul m-a ajutat. Spuneai mai devreme că o parte dintre români chiar reușesc să economisească. Dacă ar economisi, să spunem, 1000 de lei pe lună, cam în cât timp ar reuși să-și cumpere o locuință? Cred că acest calcul e făcut putem să-l facem pe un apartament care are valul la vreo 100.000 de euro și la un calcul simplu ar fi undeva la vreo 41 de ani în care ei ar trebui să economisească lună de lună 1000 de lei. Acum, dacă stăm și ne întrebăm ce se poate întâmpla pe parcursul celor 41 de ani, am putea să suferim o criză și să ne pierdem sursa de venit, am putea să nu economisim lună de lună 1000 de lei. Dar calculele cam asta spun, 41 de ani, economii lunare de 1000 de lei, aș putea să-mi permit după 41 de ani un apartament de 100.000 de euro. Partea interesantă e că poți câștiga timp. Dar poți câștiga timp dacă înțelegi ce să faci cu acești 1000 de lei și cel mai simplu este cu ori investiții în obligațiuni, ori în ETF-uri care replică diverse benchmark-uri, poți obține un randament de 10% și atunci ai câștigat vreo 25 de ani. Pentru că cu puterea dobânzii compuse, cei 1000 de lei economisiți lunar, investiți într-un instrument financiar care ar genera undeva la un 10% randament anual, ai putea să-ți permiți același apartament în vreo 16 ani. Oh. Și aici e frumusețea cifrelor. Pentru cei pasionați de matematică și nu numai, înțelegerea conceptului de dobândă compusă este o abilitate esențială în 2024. Explică-ne puțin mai mult despre acest concept. Nu toată lumea îl înțelege. În managementul finanțelor personale vorbim de future value of money sau de present value of money, concept care de fapt reprezintă transpunerea dobânzii compuse. Dobândă la dobândă. Reinvestirea dobânzii an de an și aplicarea dobânzii la dobânda deja primită maximizează foarte mult profitabilitatea. Practic, dacă e să facem un calcul, la un randament de 10% anual, fără dobândă compusă, venitul tău ar fi la 1000 de lei, 10% ar fi de 100 de lei. Ei bine, dacă multiplicăm și avem 10% an de an prin puterea dobânzii compuse, atunci vom avea în al doilea an 10% la 1000 de lei cei inițiali, plus cei 100 de lei câștigați în anul precedent. Deci asta înseamnă că aș avea 10% din 1100 de lei. Deci deja câștigăm 110 lei în al doilea an. Se poate observa un fenomen că din al 7-lea, 8-lea an, dobânda compusă crește, aproape că îți dublează banii. Cumva este din al 10-lea an deja vorbim de o dublare. Și se poate observa fenomenul ăsta
pe un grafic cu modul în care a evoluat averea lui Warren Buffett, care are undeva la 70 și ceva de ani consecutivi de investiții și se poate vedea că în anii 60-70 deja efectiv vorbim de o creștere extrem de accelerată. Care-i treaba cu piețele financiare? Pentru că majoritatea oamenilor cam fug de ele. Treaba e că sunt complexe, dar că pot fi traduse simplu. În sensul în care piețele financiare reprezintă niște piețe în care companiile caută finanțare. Și aici, mai departe, e nevoie doar de abilitatea investitorului de a înțelege cum funcționează o companie, care sunt principiile după care o companie se ghidează. Și vorbim despre o companie care poate să vândă ori servicii, ori produse, o companie care are cheltuieli, venituri, profit și cash flow. Și mai departe, de aici, bineînțeles că vorbim despre ciclurile de dezvoltare a unei companii, care în general este un ciclu în curbă S, care pleacă de la startup, scale-up, vorbim de perioadă growth, accelerată, perioadă de maturitate și declin. Și aici trebuie să înțelegem că pe noi ne interesează ca din acțiuni și din investiții să generăm venituri din două surse, fie din dividende, companiile plătesc dividende din profiturile realizate, ori din creșterea valorii companiei respective, în funcție de produs și așa mai departe. Asta ce înseamnă? Că îți crește valoarea acțiunii și tu în momentul în care ai vinde-o, generezi profit pe diferența de preț. Iar dividendele înseamnă că tu, pe acțiunile pe care le ai, deja tu încasezi niște bani pentru că compania respectivă generează profit. Și există multe strategii, există strategii plătitoare de dividende, există strategii prin care să identifici companii cu potențial de creștere. Există 3 elemente pentru identificarea companiilor cu potențial de creștere și aici poți identifica comportamentul companiei, unde te interesează total assets, total revenue și net income. Și toate cele 3, dacă pot fi corelate cu o creștere direct proporțională, putem identifica o companie care are potențial de creștere în continuare. Cum putem vedea cel mai recent exemplu cu Nvidia. Știi că exista pe vremuri expresia, poate se mai folosește și astăzi, joacă la bursă. Da. Sună un fel de păcănele, așa. Sună imoral. Sunt, într-adevăr, lucruri cu care mă lupt și ne luptăm zi de zi în interacțiunile cu investitorii începători, pentru că este o percepție și este o mentalitate pe care o avem în România. Pentru că e o percepție cum că ar fi un joc de noroc, că se fac bani ușor și asta nu face decât să creeze niște așteptări nerealiste. De fapt, jocul la bursă este o știință care necesită niște așteptări realiste și să înțelegi care sunt mecanismele care fac ca lucrurile să se miște. A apărut, pe de o parte, prin faptul că au existat unii și alții care au câștigat foarte mulți bani foarte repede. Ne plac foarte mult acești easy money, să nu facem eforturi să câștigăm bani mulți. Și s-a transformat într-un joc, întrucât pentru un începător care nu înțelege mecanismele, piețele financiare au o volatilitate, au creșteri, au scăderi și e firesc ca pe termen scurt să poți fi afectat de volatilitatea asta. Tocmai din acest motiv vorbim despre investiții la bursă pentru a scoate din ecuație volatilitatea pe termen scurt. Pentru a o scoate, e nevoie de obiective financiare pe 5, 10, 15, 20 de ani. E dovedit faptul că pe un ciclu de 10 ani, cel puțin S&P 500 niciodată nu a fost pe minus. Asta înseamnă că în 2018 S&P 500 a bătut maximul bursei din 2008. Deși în 2008 piețele din Statele Unite au avut o scădere de 40-50%. Asta înseamnă că pot scoate din ecuație acest joc și această speculație de moment prin timp îndelungat și, așa cum am spus, o perioadă de 10 ani de zile este dovedită ca fiind un ciclu prin care, chiar dacă am cumpărat într-un punct de maxim, să pot gestiona și eventualele scăderi.
Care ți se par cele mai riscante investiții? Cripto, investițiile cu levier. Ce înseamnă asta cu levier? Folosesc o pârghie financiară. Practic, instituțiile financiare, market makerii îți oferă posibilitatea de a multiplica atât profiturile cât și riscurile pe care le tranzacționezi, le investești. Poți să ne explici un pic ce înseamnă indicele BET? Indicele BET este indicele care adună cele mai lichide 20 de companii din România. Vorbim de unele dintre companiile pe care le vedem la colțul străzii, din sectorul bancar, sectorul energetic. Ei bine, există o medie ponderată în care fiecare companie înseamnă un anumit procent din totalitatea indicelui. Indicele are un procent de 100%, iar 20% din indice este alocat unei companii, 17% altei companii, 0,5% altei companii. Ei bine, acest indice reprezintă un indice de referință în modul în care funcționează bursa locală și economia locală. El mai poartă denumirea și de benchmark, practic este referința la care ne raportăm atunci când vorbim despre evoluția anumitor portofolii. Partea interesantă este că eu pot să nu-mi bat capul cu foarte multe analize, cu foarte multe studii și să mă bazez doar pe structura indicelui, iar ca un prim portofoliu să îl am constituit dintr-o structură replicată manual sau, de ce nu, printr-un ETF care deja face această replicare prin administratorul de fond, bineînțeles aici plătind un comision administratorului de fond care face eforturile achiziției acelor companii. Este, de fapt, statistic vorbind, investiția într-un astfel de benchmark este dovedită ca fiind cea mai profitabilă pentru investitorul începător, care, pe termen lung, nu reușește să bată piața. Nu reușește să bată piața din considerente emoționale, considerente de lipsă de educație, acces la informație. Ce înseamnă să bată piața? Înseamnă că dacă indicele BET are o evoluție de 15%, investițiile făcute de mine, după mintea mea, după educația mea, au făcut un randament de 16%. Asta înseamnă că am un alfa pozitiv și am bătut indicele bursiere. Ca să ajungem să investim, avem nevoie să ne facem o evaluare la nivel personal, din punct de vedere financiar. Da. Ei bine, aici suferim cel mai mult pentru că facem investiții atunci când nu trebuie, facem investiții cu riscuri pe care nu le înțelegem și principiile sunt, de fapt, destul de simple și anume, am venituri lunare, economisesc. Dacă nu reușesc să economisesc, nu am alte variante decât ori să-mi cresc veniturile, însemnând că pot să renegociez contractul la locul de muncă, dar marja de creștere este limitată. Pot munci mai multe ore, însemnând că îmi voi lua un al doilea job. Deci, practic, posibilitatea de a-mi crește veniturile este limitată. Mai am posibilitatea să-mi scad veniturile, să-mi scad cheltuielile. Dar și aici pot să-mi scad cheltuielile într-o anumită marjă, pentru că tot trebuie să locuiesc undeva, să mănânc, să ajung la un loc de muncă. Deci, din punct de vedere al managementului finanțelor personale, trebuie să nu-mi cresc foarte mult standardul de viață și niște venituri pe care să le pot crește. De aici trebuie să economisesc. Până când economisesc? Până când am un fond de urgență și un fond de siguranță. Însemnând că acești bani sunt acei bani pe care pot pune mâna dacă îmi pierd sursa de venit. Statistic vorbind, este dovedit faptul că în 6 luni de zile aproximativ un om poate pivota către un alt loc de muncă, unde acel loc de muncă să corespundă din punct de vedere al salariului, șefului, companiei, fără să fiu nevoit să fac compromisuri. Ce fac ulterior, după ce am economiile acestea, pentru 6-12 luni? Următorul pas ar fi să investesc. Pentru că fără investiții, inflația în capitalism erodează valoarea banilor. Și sunt niște concepte pe care noi spunem că le înțelegem, dar pentru că nu sunt puse cap la cap într-un singur element, nu avem niște repere care să mă facă să acționez.
Pentru că, uite, aici e un concept destul de interesant. Noi ne-am pus întrebarea ce se întâmplă cu un om care se uită la telefon, vede că bateria este descărcată, este încărcată. Ce generează acțiune să încarci telefonul respectiv? Și vezi, nu există un standard comun acceptat, că îți bagi telefonul la încărcat când ai 1% la baterie sau că îți bagi telefonul la încărcat când ai 30% baterie. Fiecare reacționează diferit. Soția râde de mine pentru faptul că la mine telefonul mereu este descărcat. Altcineva poate începe să simtă disconfort când bateria este la 30% și deja caută o priză sau începe să consume mai puțină energie. Care e momentul în care înțeleg că nu am bani? Când înțeleg că am suficienți bani? Când pot să mă opresc din a mai munci? Care sunt momentele astea? Păi și cum aș putea să-mi dau seama că am bateria încărcată sau bateria descărcată? Din punct de vedere al banilor. Am reușit, printr-un algoritm, să punem cap la cap elemente ca timp, inflație, cheltuieli, avere netă și venituri. Sunt cele 5 elemente critice care impactează orice decizie financiară pe care o iau pe parcursul vieții. Împreună cu o echipă de IT și cu echipa companiei care este pasionată de managementul finanțelor personale, am reușit să punem într-un concept asemănător bateriei telefonului toate elementele pe care le-am enumerat mai devreme. Unde, introducându-ți veniturile actuale, averea netă, cheltuielile tale lunare, vârsta pe care o ai, în spate noi avem indicatorul inflației, acest concept îți calculează în timp real gradul de încărcare personal din punct de vedere financiar. Și mai departe, tu o să stai să te întrebi. Sunt într-o zonă roșie? Nu e grozav. Ce am de făcut? Păi ori îmi cresc veniturile, ori îmi scad cheltuielile. Sunt într-o zonă verde? Ok, dar poate ar fi momentul în care să renunț la locul de muncă, pentru că, uite, resursele acumulate de mine pe parcursul vieții îmi permit să trăiesc de acum înainte până la vârsta pensionării, chiar și după. Și de aici, bineînțeles, pot apărea și, de fapt, apar concepte noi. Cât de lichidă este averea netă, pentru că dacă am foarte mulți bani băgați în instrumente financiare lipsite de lichiditate, pe care nu le pot transforma foarte repede în bani. Conceptul lichidității e un concept foarte important atunci când discutăm despre bani. Pot avea foarte multe apartamente care nu-mi generează nimic, iar în momentul în care le vând, conversia lor în lichiditate se face în 3-6 luni de zile, pe când piețele financiare câștigă avantajul lichidității, întrucât vânzarea acțiunilor în piețele financiare se face în interval de câteva ore, dacă nu chiar instant. Așa a apărut conceptul de baterie financiară. Ne-am pus întrebarea când știi că e suficient cât ai, când știi că trebuie să muncești sau să tai cheltuielile. Și am reușit în conceptul acesta al bateriei financiare cu doar 4 inputuri să știi în timp real cum stai din punct de vedere financiar. Nu există garanția veniturilor mâine. Te ajută să vezi cât timp poți trăi din resursele acumulate pe parcursul vieții. Credem că toate soluțiile pe care băncile, toate companiile antreprenoriate le-au încercat până acum pentru a ajuta populația să economisească și să investească inteligent, ne-au adus în punctul în care studiul ne spune, nu e grozav. Din etapa asta, noi încercăm o altă abordare, prin care tu să ai repere, dar reperele să fie adaptate ție, să nu te compari cu vecinul, să te compari cu mine, să te uiți la ce mașină conduc, pentru că mașina pe care o conduc, poate pentru mine, este o cheltuială de 5% din venitul pe care eu îl am și nu ar trebui să fie un etalon al bogăției, al veniturilor. Credem că e o abordare fresh, care prin simplitatea ei nu face decât să determine omul la acțiune, să-și pună întrebări.
Dacă noi prin instrumentul ăsta îl ajutăm pe om să-și pună o întrebare, ok, și eu ce fac de acum? Cum îmi cresc gradul de încărcare al bateriei financiare? Noi ne vom fi atins scopul. Mai departe, bineînțeles, orice om trebuie să fie preocupat de creșterea gradului, de creșterea valorii averii nete. Averea netă, aseturi minus datorii. Și de aici, pentru vârsta pensionării, nu ne permitem greșeli, deci aici ne interesează securitatea fondurilor și apoi există tipul de investiții growth, în care obiectivul este să multiplic banii pe care i-am economisit pe parcursul vieții. Și bineînțeles, fără să alerg după câini cu covrigi în coadă, pentru că în sectorul investițiilor nu există îmbogățire peste noapte, și bineînțeles, prin investiții constante în educație, în așa fel încât să fii capabil să iei decizii independente, fără să asculți de unul, de altul, care, bineînțeles, pot avea diverse interese. Tot acest concept a fost dezvoltat de echipa Profit Point, o echipă care de 18 ani lucrează în sectorul educației financiare și educației investiționale. Și suntem o echipă pasionată de educație și de dezvoltarea independenței financiare a populației și nu de crearea de dependențe de diversi. Spuneai mai devreme că ar trebui să începem să ne gândim deja pe termen lung. Și asta înseamnă la pensie. Da. Care este vârsta optimă la care un adult ar trebui să gândească, băi, eu peste niște ani, inevitabil o să ajung la pensie? Mie îmi pare rău că mi-am pus întrebarea asta la 18 ani și cred că ar trebui să ne gândim la pensie încă din primele momente în care avem venituri. Pensia este un drum, sau către pensie, vorbim despre un drum cu un singur sens. Este un inevitabil. Și eu am conștientizat că drumul ăsta mă încearcă și pe mine acum 4 ani de zile, când am înțeles că speranța de viață a populației crește. Deci asta înseamnă că sistemul actual de pensie trebuie să plătească pensii pentru perioade mai îndelungate de timp. În România, vârsta medie în momentul de față este de la vreo 75 de ani, dar bineînțeles că aici depinde și de ADN-ul personal. Eu am bunici care au trăit în medie în jur de 90 de ani. Deci asta înseamnă că mă aștept ca de la cei 65 de ani până în medie 90 de ani, 25 de ani să o duc din pensie. Pe partea cealaltă mai apare un fenomen. Din ce în ce mai puțini angajați susțin din ce în ce mai mulți pensionari. Ceea ce în perioada comunistă nu se întâmpla. Deci atunci proporția era invers proporțională. În 2050, studiile arată că sistemul actual de pensie nu va mai fi sustenabil. Înțelegând toate aceste mecanisme, am zis, ok, eu nu vreau să fiu la mâna statului și să fiu o presiune pentru stat, ca statul la vremea respectivă să îmi spună nu pot să-ți plătesc pensia sau stilul tău de viață depinde de capacitatea mea de a plăti pensia. Eu nu vreau treaba asta. Dar e o chestiune care ține de România sau e o chestiune de toate sistemele de pensie din lume? Se pare că în afară de sistemul din Statele Unite, unde guvernul dă responsabilitatea pensiei în mâna cetățeanului prin acele conturi 401k, în care cetățeanul decide în ce să-și investească fondul de pensie, el fiind responsabil de propria pensie. În rest, în Europa, sistemul de pensie este cam peste tot la fel. Și este o problemă a Uniunii Europene, o problemă pe care eu am conștientizat-o și pentru că nu vreau să fiu nici în cârca cuiva ca responsabilitate și pentru că am informațiile, energia, toate cele necesare pentru a prelua frâiele, am zis că vreau să fiu dependent strict de deciziile mele. Ok, am ajuns în punctul în care am conștientizat că trebuie să fac ceva pentru pensie. Care ar fi pașii din perspectiva ta? Ce ar trebui să fac? Să-ți faci un plan, în primul rând un audit personal asupra veniturilor, cheltuielilor și cât poți economisi. Mai departe, eu folosesc un site în care îmi calculez dobânda compusă, în care am câteva inputuri. Resurse inițiale, resurse pe care le pot aloca lunar,
randament pe care îl aștept, taxe și impozite. Și de aici, pur și simplu, îmi construiesc un business plan în așa fel încât, într-o perioadă de timp de X ani, știu încotro mă îndrept. Și de aici, ăsta e primul pas, să construiesc strategia din punct de vedere matematic. Abia apoi apare întrebarea, ok, și în ce investesc pentru a obține randamentele respective. Nu există foarte multe variabile pentru un investitor începător care nu știe nimic. Cel mai safe, benchmark-ul, indicii bursieri, așa cum am spus, în România există BET, în Statele Unite există Dow Jones, S&P 500, Nasdaq, în Europa mai există DAX, FTSE 100. Deci există diversi indici bursieri care sunt replicați prin diverse ETF-uri. De exemplu, indicele BET ne oferă un randament mediu anualizat în jur de 15% cu tot cu dividende. Statele Unite, S&P 500, media este de 10% anual. Există oportunitatea în ciclurile cu dobânzi crescute și în obligațiuni, unde și guvernul a oferit dobânzi cupoane pe obligațiuni între 6 și 8%. Deci oportunități există și în funcție de ciclurile economice pot pivota cu achiziții mai mari de obligațiuni, cu achiziții mai mari în acești indici bursieri. Important este că eu, dezvoltând abilități și având cunoștințele necesare, pot să bat acești indici bursieri, dar măcar să încep cu asta, pentru că nici măcar asta nu o facem. Avem foarte mulți români cu depozite mai mari de 100.000 de euro. Cred că sunt peste 60.000 de români cu depozite mai mari peste 100.000 de euro și cu depozite bancare care au dobânzi de 3, 4, 5% anual. Sunt bani care stau, zac, efectiv, fără a fi rulați cu adevărat în economie. Și să nu uităm faptul că antreprenorii au nevoie de lichiditate, antreprenorii au nevoie de finanțare și din ce în ce mai mulți antreprenori români au ieșit pe burse cu vânzare de obligațiuni și, de ce nu, chiar cu IPO-uri. Da, le e frică românilor să-și investească banii și preferă să-i țină în conturi? Da, cred că discuția se leagă foarte bine cu ce am discutat mai devreme și anume joc de noroc. Bursa, joc la bursă. Mentalitatea asta clar afectează și deciziile investiționale ulterioare. Am observat un fenomen că în momentul în care omul alocă măcar un 6-8 ore unui studiu, unui curs live, unui podcast pe YouTube și așa mai departe, înțelegând că lucrurile nu sunt shady, adică, există niște mecanisme, există o legislație care reglementează atât casele de brokeraj cât și investitorul de retail. Un aspect foarte interesant, nu știu câți dintre români cunosc faptul că în momentul în care dețin acțiuni, ele sunt deținute și există un depozitar central și este un fel de carte funciară a imobiliarelor. Adică tu, în momentul în care ai cumpărat un apartament, apari în cartea funciară ca deținând apartamentul respectiv. În momentul în care deții acțiuni la una dintre companiile de pe Mapamond, bineînțeles că apar la depozitarul central, însemnând chiar că pot să le las moștenire. Din punct de vedere al investițiilor pe termen scurt, e ceva ce ai putea să recomanzi? Nu. Deci nu ai. Pentru că sunt riscante și cu randamente mari de obicei, nu? Pentru că, în primul rând, e bine să existe un mecanism de consultanță financiară aici, pentru că dacă aș spune un lucru, cumpărați acțiuni la Tesla, Nvidia, whatever, românii nu-și mai trec informația asta prin filtru personal și să decidă dacă își permit să facă lucrul ăsta, cu ce bani, ce știu ei despre investiția asta, motiv pentru care evit să fac astfel de recomandări directe. Dar, în schimb, consider că suntem într-o perioadă extrem de importantă din punct de vedere al ciclurilor macroeconomice. Statele Unite au inflație în creștere. Se aștepta ca încă din luna mai Fedul să scadă, să înceapă ciclul de scădere a dobânzilor. Se pare că îl vor amâna pentru toamnă, chiar luna decembrie acestui an. Asta cum influențează veniturile din investiții? Păi, după ce inflația a ieșit în creștere, bursele au început să scadă. Pentru că, de fapt, la ce se așteaptă? Dobânzile rămânând sus foarte mult timp, va exista presiune pe finanțare,
va scădea viteza de rotație a banilor în economie. Se vede deja o schimbare a comportamentului clientului, populației, în sensul în care suntem mult mai atenți pe ce consumăm bani și deja se vede o schimbare în comportament. Nu miroase a criză? Ba da. Și studiile și, de fapt, modul în care este concepută economia și capitalismul, cu cât dobânzile vor sta mai mult timp sus, cu atât se va vedea o schimbare a comportamentului populației. Adică o frică. O frică. Vom vedea o scădere a consumului, vom vedea o scădere a vânzărilor și implicit asta va duce la scăderea ale acțiunilor companiilor pe bursă, implicit asta va duce la o creștere a șomajului, scăderea veniturilor și apoi din nou ciclul se va relua în momentul în care se va relua pe creștere, în momentul în care dobânzile vor începe să scadă. Deci din ce îmi spui, frica este un motor foarte important pentru criză. Da. Eu mă uit la un indicator extrem de interesant pentru a anticipa. Vorbim de cifra de afaceri din industria Horeca în Statele Unite, baruri, restaurante. Se pare că în momentul în care nu există îngrijorări vis-a-vis de siguranța locului de muncă, siguranța viitorului, barurile și restaurantele raportează cifre în creștere. În momentul în care omul începe să gătească mai mult acasă, este iz de criză. Există o diferență între modul în care îți investești sumele mici față de sumele mari? Complicată întrebare. Sumele mici, în general, le investesc în educație pentru a-mi crește veniturile și implicit pentru a-mi avea acele sume care să-mi permită să le investesc. Dar, în general, toți plecăm de la sume mici și cu cât încep mai devreme, cu atât am timpul de partea mea ca aliat și mă bucur de puterea dobânzii compuse. Cred că, de fapt, cu cât sumele sunt mai mici, cu atât e mai riscant. Care ar fi sfatul tău după discuția noastră? Să își facă fiecare român un audit financiar, să își planifice un buget pentru economii, să aibă un fond de urgență și fond de siguranță și să facă primii pași în investiții prin a fi interesați de securitatea investițiilor în primă fază și abia apoi de creșterea valorii averii nete. Mulțumesc mult de tot, Alexandru Chirilă, pentru informațiile pe care ni le-ai oferit. Mulțumesc și eu pentru invitație. Vă mulțumim și dumneavoastră pentru că ați rămas cu noi până la final. Mulțumim Concelex pentru locație. Vă aștept să interacționăm. Numai bine!